Consiliul Municipal Chișinău a aprobat bugetul capitalei pentru anul 2023. Pentru au votat 35 de consilieri, fiind vorba de socialiști, cei din Platforma DA și câțiva aleși independenți. Reprezentanții Partidului Șor și Partidului Liberal nu au participat la proces, iar consilierii PAS s-au abținut. În anul viitor, pentru necesitățile Chișinăului, vor fi cheltuite 7 miliarde 300 de milioane de lei. În același timp, deficitul bugetar va constitui jumătate de miliard de lei. Transferul la bugetul de stat 3.777,6 milioane lei, cheltuieli 7.341,3 milioane lei și sold bugetar cu 547.000 lei. Cei mai mulți bani, aproape jumătate din cheltuieli, vor merge la educație, pentru salarii învățătorilor, alimentarea elevilor și repararea instituțiilor de învățământ. Urmează transportul public și întreținerea drumurilor, pentru care au fost alocate peste 2 miliarde de lei. Iar pentru dezvoltarea fondului locativ și serviciilor comunale sunt prevăzute 1,2 miliarde de lei. Proiectul bugetului capitalei pentru anul viitor a fost dezbătut câteva ore și criticat de mai mulți consilieri. Astăzi eu nu văd în sala de ședințe a Consiliului Municipal pretorii, șefii de departamente, directori și așa mai departe. Mie, dar probabil și altor colegi, mi se creează impresia că ei nu decid nimic. Primarul propune astăzi să votăm pentru buget în 3 ore, bugetul orașului, care este cel mai important document. Azi noi avem un buget care se propune la vot total netransparent, cu încălcarea legii privind transparența în procesul decizional, cu încălcarea termenilor de prezentare la consultări și ar trebui să fie. Noi avem un proiect în care versiunea finală a fost transmisă în ziua votării consilierilor municipali, cu încălcarea regulamentului de funcționare a Consiliului Municipal. În acest document fundamental se conține datorii la instituții financiare de peste 1 miliard de lei. 1 miliard de lei care în cea mai mare parte înseamnă datorii la băncile din Republica Moldova, care vor fi plătite cu dobândă de 17%. Faceți și dumneavoastră o mică matematică să vedeți cât va fi doar dobânda din acest miliard. În cele din urmă, documentul a fost aprobat în 2 lecturi. Pentru au votat 35 de consilieri, reprezentanții Partidului Socialiștilor, fracțiunea Platforma DA și câțiva consilieri independenți. Aleșii locale ai Partidului Șor și Partidul Liberal nu au participat la vot, iar consilierii PAS s-au obținut.